Stimați telespectatori, așa cum v-am obișnuit, de la ora 17 avem din nou în studioul nostru invitați din partea formațiunii ALDE. Avem astăzi în studio pe domnul dr. Vasile Grumas, președintele filialei ALDE Turda. Bine ați venit în emisiune, domnul doctor. Bine v-am regăsit cât mai des. Vă mulțumesc frumos că m-ați primit. N-ați venit singur, ați venit însoțit de domnul arhitect Mihail Biram Oarcea, bine am pronunțat, da? Bine ați venit în emisiune, domnul arhitect. Din câte am înțeles, astăzi una din teme pe care doriți să o dezbateți, domnul Oarcea, e descentralizare. Trebuie să fim atenți. Aici, atunci, acum suntem într-o mică, zic eu, stagnare, pentru că reglementările care se fac din cauza lipsei acest plan urbanistic general, doamna arhitectă șefă, care este relativ nouă aici la noi, se străduie din răsputeri să aducă și toți suntem în așteptare și încercăm să avem răbdare și să iasă. Știu că se muncește la lucrurile astea, știu că durează uneori prea mult câte o hârtie, nu ne place, dar să sperăm că se rezolvă și că ajungem să fie mai bine. Și încearcă, chiar dacă nu avem încă PUC și posibilitate, că nu avem bani să-l facem, că ai problemă, să reglementeze absolut fiecare zonă din Turda, chiar și fără PUC, ca să poată să emită documentație. Ce e acest PUC? Planul urbanistic Planul urbanistic general, care și regulamentul general de urbanism. Aceste două lucruri nu ne lipsesc. Dezvoltarea de ansamblu. Nu avem. Un regulament general de urbanism încearcă să se facă sub forma unor feluri de planuri urbanistice zonale, pe fiecare zonă să se reglementeze și am mai multe proiecte care sunt în așteptare, dar am răbdare și cred că o să se rezolve. Dacă lumea are răbdare, până la urmă o să fie, că se lucrează la ele. Care a treci funcții, nu? Deci asta e o necesitate. Și după ce se termină aceste reglementări, o să se dea un pic drumul mai tare și din partea administrației locale, publice locale, și ei o să-și dea drumul un pic mai tare, zic eu, sau așa ar trebui, și pe privat, să fie un pic mai... o să se desfășoare mai repede lucrurile, că o să fie mai clare. Până acum am trăit în haos și în neștiință. Deci asta vreau să spun. Rolul statului este să reglementeze. De am zis că statul nu trebuie să dispare, trebuie să-și ia serios rolul lui. Vorbeam data trecută de elită. Elită, nu știu dacă am mai povestit, ideea este că dacă cineva și ia serios, trebuie să-și și asume. Asumarea unui plan, unui proiect de dezvoltare durabilă, care o fi el, pe teritoriu, pe sănătate, el trebuie să rămână, nu trebuie să se schimbe cu fiecare alegere, trebuie făcut de către specialist și atunci ne va permite nouă să depășim o groază de probleme, să integrăm orașele, nu? Să rezolvăm problemele administrative. Ei, acesta e, din punctul meu de vedere liberal, rolul statului fundamental. Iar toate energiile ar trebui să și le facă în activitatea de reglementare, în primul rând.